Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de obicei încep prin a vă reaminti cât de minunați sunteți. Astăzi voi face o citire generală, colectivă, pentru a vedea ce mesaje noi ne mai apar. Acesta este modul meu de lucru și sper să rezoneze cu voi. Luați de aici doar mesajele cu care voi rezonați cu adevărat și ce nu lăsați deoparte. Folosiți-vă de fiecare dată discernământul în tot ceea ce auziți, indiferent de canalul pe care îl urmăriți sau de omul care vă transmite informația, pentru că este important prin voi înșivă să puneți cap la cap informațiile. Am făcut o citire specială, voi face o listă specială, o listă la mine pe canal, aici pe YouTube, în care o voi pune și voi intitula acea listă citiri speciale, ceva de genul acesta, cu informații complexe și profunde. Înainte de a posta acel clip, care este aproape gata, vă transmit acum că acel clip este destul de lung, informația este complexă și este una care trece dincolo de bariera acestor citiri. Sunt informații îndelung studiate cu care, dacă nu rezonați, nu trebuie să urmăriți clipul. Am zis să vă mai spun încă o dată acest lucru ca să nu fiți luați prin surprindere. Dacă voi nu sunteți pe calea cunoașterii și nu vreți să mergeți în profunzimea lucrurilor, nu trebuie să urmăriți clipul. Pentru cei care mă urmăriți de mult timp, ați văzut, nu cer like-uri, nu cer abonări, nu cer donații, nu cer nimic. Eu transmit o informație, este rodul muncii mele de foarte și foarte mulți ani pe care îl pun aici, pentru că este important în vremurile în care trăim, în care, atenție, umanitatea este la o rescruce de drumuri. Și voi încerca cât pot eu de mult, pentru că am foarte puțin timp liber la dispoziție, să transmit informații care să vă ajute. De ce? Pentru că fiecare dintre voi contează și doar printr-o forță unitară putem depăși provocările cu care ne confruntăm în acest moment prezent, indiferent că acestea se aplică la nivel individual sau global. În altă ordine de idei, modul meu de lucru este diferit față de cel al celorlalți tarologi sau oameni care au aceeași îndeletnicire sau același profil, aceeași nișă cu mine. Încercați să vedeți că fiecare dintre noi este unic și dacă la mine găsiți o informație, dincolo găsiți o informație, acceptați-le așa cum sunt ele transmise. Nu putem să luăm ceva de aici și ceva de dincolo și să facem după bunul nostru plac un canal sau o persoană care să ne încânte auzul. Sensul acestor citiri nu este acela de a încânta auzul, ci de a dezvălui pe cât se poate de bine și cu o acuratețe cât se poate de mare ceea ce se petrece de fapt. Modul meu de a privi lucrurile este unul holistic. Folosesc la bază o metodă destul de complexă, nu relatez doar din cartea de tarot sau doar din numerologie sau doar din astrologie. Studiile mele sunt în diferite domenii și prin toate acestea extrag un rezultat și o recomandare, dacă o putem numi așa. Să vă fie de folos, să aveți ziua cu soare, noaptea liniștită, depinde de când mă urmăriți, și aveți încredere în forța voastră interioară, în vibrația voastră pe care este indicat să o țineți cât mai sus, să fiți liniștiți, centrați pe voi înșivă și pe sufletul vostru. În aceste vremuri pe care le trăim acum, doar asta contează. Am fost puțin distrasă pentru că mi-a apărut pe pervaz la geam o pasăre, nu era porumbel, nu era cioară, era ceva aparte și nu am apucat să o văd, dar a fost foarte interesant că m-a vizitat. Deci unii dintre voi puteți primi niște vești care vă pot distrage, care vă pot întrerupe sau care vă pot uimi. Înspre bine, să spunem, pentru că mie mi-a transmis un mesaj, am înțeles de ce m-a vizitat. Hai să vedem cum stăm cu energia și încă o dată, nu trebuie să urmăriți clipurile din lista specială dacă nu vă sunt de interes,
pentru că informația este complexă, iar dacă vă sunt de interes, înainte de a ajunge la o concluzie, deschideți voi Google și porniți pe calea cunoașterii sau cumpărați cărți vechi sau puneți cap la cap informația pentru a putea avea un dialog respectuos. Nu lăsați un comentariu venit din lipsă de informații, pentru că s-ar putea să nu răspund la acestea. Bun, pentru voi, pentru toată lumea, chiar și pentru mine, dacă ați ști de câte ori am făcut citirile, a trecut timpul și în momentul în care editam spuneam, asta mi s-a întâmplat, asta mi s-a întâmplat. Eu nu pot să văd pentru mine la fel, dar prietenii mei știu să apeleze la mine când este nevoie, chiar și soțul meu mereu vine și îmi spune, da, ai avut dreptate tu atunci. Nu este despre a avea dreptate, este despre a descoperi adevărul. Și atât. Avem numărul 30, roșia și iubirea. Și semnul balanței. Balanța este semnul relațiilor conștiente 1 la 1. Numărul 30 are legătură, în primul rând, cu ceva care se naște dintr-o relație frumoasă sau se poate naște o relație frumoasă. Este împărăteasa, cea care atrage magnetic noi începuturi. Este energie feminină aici care spune că atrag pe cineva în viața mea. O energie masculină, pentru că chakra de bază are culoarea roșu și în chakra de bază se regăsește energia masculină, dar care emite, vibrează mai mult dintr-o zonă sexuală și nu dintr-una emoțională. Corpul masculin este diferit față de cel feminin la nivel hormonal. Aici să aveți grijă dacă vorbim despre o relație cu cineva anume, că vă veți întâlni sau veți avea interacțiune cu cineva care emite din chakra de bază și este energie sexuală aici. Pe de altă parte, s-ar putea să fie confundată iubirea sufletească, emoțională, emoția cu această zonă sexuală. Asta ne spune energia astăzi, să fim atenți la ce este iubire și ce este sex. Aici avem cartea Memoria și uite, dau năvală amintirile, turnul, numărul 16 și poate fi leul pentru că am soarele aici, dar și un nod nord. Rozmarinul. Foarte interesant, rozmarinul ajută la creșterea părului, iar părul ne ajută pe noi la o intuiție foarte bună. Poate v-a lipsit într-un anume moment intuiția sau v-ați regăsit într-o provocare, într-o situație în care intuiția, vocea voastră interioară vă spunea ceva și cu toate astea ați acționat diferit față de ce vă spunea intuiția. Leul este copilul interior. Pot fi aici și chestiuni legate de copiii voștri în această zi, care au ceva provocări. Ceva nu le iese, ceva nu le merge bine, dar uite că numărul 30 spune că vor depăși provocările și că totuși vor duce la bun sfârșit ceea ce au ei de traversat în aceste zile cu succes, fără să își facă griji. Pentru alții dintre voi aici este ego. Este o ruptură care a fost provocată de un ego gigantic, de un ego neținut sub control sau neconștientizat și rozmarinul acum spune, caută să înțelegi cu adevărat ce se întâmplă la rădăcină, la bază, de ce s-au petrecut aceste lucruri. Pentru alții dintre voi aici poate fi o amintire care iese la suprafață în aceste zile, pentru că energia este de așa natură, astfel încât voi să vă confruntați cu ceva care poate nu v-a făcut neapărat plăcere și să vă amintiți de acele lucruri în care fie v-ați simți neputincioși, fie de pasiunea vieții voastre, fie de ceva din copilărie unde voi v-ați simțit neputincioși, ați vrut să faceți ceva și ați fost împiedicați sau nu ați fost susținuți. Toate aceste lucruri se reflectă în momentul prezent. Copilul, numărul 13, care aparține arcanei moartea și vorbește despre transformarea copilului interior, despre
transformarea unui tipar comportamental, transformarea unei deprinderi comportamentale, conștientizarea unui tipar pentru a fi integrat sau eliminat sau reprogramat, reparat. Aici avem începuturi, inocență, ceva nou care este pe punctul de a se dezvălui în viața voastră, spontaneitate, poate imaturitate pentru unii dintre noi și o nouă perspectivă. O nouă perspectivă aici, poate vă duce mintea, gândul în aceste zile, în această zi, către ceva ce s-a întâmplat recent. Mai ales acum la luna nouă, când sub arhetipul Scorpionului, să știți că se vor petrece și la nivel interior și la nivel exterior lucruri. Și voi vedea în următorul clip, cel pe care l-am filmat, vă voi transmite de fapt acolo ce vreau să spun cu asta. Avem insula, care ne-a apărut și în acel clip, ceva ce are legătură cu străinătatea, cu mă simt străin de viața mea, nu mă regăsesc în viața mea, mă simt singur și izolat, mă simt pierdut, separat de tot ceea ce îmi place și vreau să mă refugiez în ceva. Mă refugiez în amintiri. Ori trecutul, să știți că este un aliat foarte bun. Trecutul nu trebuie șters cu buretele, trecutul este cel mai mare aliat, pentru că de acolo vine experiența noastră, de acolo vine sursa prin care noi acum putem să ne curățăm percepția și să ne folosim discernământul astfel încât să evităm anumite experiențe sau să repetăm ceea ce a funcționat, ce a fost bun în viața noastră. 21 este arcana lumea și voi vorbi în clipul care cel mai probabil apare mâine despre ce înseamnă codul 13 și 21, pentru că este foarte important. Visul, visarea. Aceasta este planeta Neptun, arhetipul peștilor, vedeți, și izolarea are legătură tot cu peștii, tot cu zona de sacrificiu, dar asta îmi spune mie, gândindu-mă la spânzuratul, următorul lucru: dacă acum nu mă simt bine, să înțeleg de ce s-a întâmplat în trecut, pentru că acolo este cauza care îmi dă efectul de astăzi, starea aceasta de angoasă cu care mă confrunt acum. Și uite cum aici îl avem și pe Saturn în pești, care mă ajută să mă maturizez, mă ajută să țin calea cea dreaptă și să nu mi mai pierd timpul cu lucruri care nu au o valoare adăugată în viața mea. Alții dintre voi puteți avea un vis care are legătură cu apa. Apa este apa cosmică, este unul dintre elementele originale ale creației. Și să fiți atenți în viața voastră la ce emoții simțiți astăzi. Asta ne spun cărțile aici. Emoțiile de astăzi vă creează ziua de mâine. Să vedem la nivel de plan material, emoțional și în relații ce se întâmplă pentru voi. În relații avem 9 de cupe, regele de monede, regele de cupe și pajul de monede. Pentru cei singuri, uite că puteți avea parte de cineva care vă curtează, dar nu de cineva, ci de 2 oameni. Pentru unii dintre voi. Deci se îndeplinește o dorință, devine realitate ideea de a intra într-o relație cu cineva. Pentru alții dintre voi, mai ales dacă sunteți doamne, atenție că sunteți în energie masculină. O spun pentru a fi voi atente la faptul că nu este în regulă într-o relație, fiecare trebuie să își știe drumul, calea și ce are de făcut în această viață. Dacă sunteți în energie masculină, să fiți cu băgare de seamă, pentru că potențialul de relație este, dar s-ar putea ulterior să apară provocări. Și tocmai de aceea am vorbit despre această carte, care, uite, are legătură cu energia masculină și cu modalitatea în care creierul masculin
filtrează informațiile, pentru că aici regele de monede este o persoană foarte stabilă, regele de cupe este o persoană stabilă emoțional, cealaltă este foarte pragmatică, dar cu toate astea sunt două energii masculine aici. Să aveți grijă. Puteți găsi iubirea, dar este important să intrați în energie feminină. Iar domnii, de asemenea, dacă curtați vreo doamnă în aceste zile, s-ar putea ca doamna să aibă o experiență de viață care a împins-o în această direcție și cu cât sunteți voi mai mult în energie masculină, cu atât va fi și doamna respectivă mai aliniată la energia feminină și relația va fi una mai de succes. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, din nou, doamnelor, atenție că sunteți în energie masculină, adică vă ocupați așa de toate lucrurile casei, aveți grijă de toată lumea, dar o faceți ca un bărbat, nu ca o femeie. Este, știu, în vremurile în care trăim, destul de complicat să îți dai seama la ce anume trebuie să te conectezi și cum să fii, dar recomandarea cărților este aceea de a intra în energie feminină, pentru că, uite, aveți parte fie de un soț iubitor, fie de un soț care asigură traiul în casă și lucrurile par să fie bine. Pentru alții dintre voi s-ar putea să aveți aici provocări sau să aveți aici discuții, treburi cu unul dintre copiii voștri sau cu al vostru copil în aceste zile, care vă poate dezvălui că are o orientare sexuală diferită față de cea la care vă așteptați voi și în sfârșit să acceptați acest lucru, sau pentru alții dintre voi poate fi vorba despre faptul că, uite, în sfârșit în casa voastră intră pacea și armonia. Tot aici la relații deja formate, s-ar putea să fiți unii dintre voi căsătoriți și să fie apărut în viața voastră altcineva care să vă fi stârnit interesul, sau poate să apară altcineva care să vă stârnească interesul, să aveți senzația că vă îndrăgostiți. Mă întorc la ce am spus aici, sunt hormonii. Este o reacție chimică, nu una bazată pe sentimente. Iar pentru cei care sunteți în separare, din nou, mă uit la această energie masculină, că acolo au fost doi bărbați în relație, cum ar veni, sau poate chiar ați fost doi bărbați, nu știu cine mă urmărește, dar luând-o după metoda tradițională așa, unul dintre voi era foarte axat pe relație, foarte pragmatic, voia relație tradițională de lungă durată, iar celălalt era mai visător, mai boem și nu lua viața neapărat la fel de în serios ca voi. Puteți avea parte de o reconciliere cu această persoană, sigur că da, dar lucrurile trebuie să fie cumva mai pragmatice, mai realiste. Și nu știu care dintre voi a fost visătorul, care dintre voi a fost cel pragmatic, dar lucrurile pot ajunge aici la un consens. Aceasta este probabilitatea cea mai mare în această zi când vă regăsiți aici. Există o șansă de împăcare sau unii dintre voi visați la această împăcare, dar să vă dați seama că s-ar putea să fie o traumă din copilărie în care tata, să spunem că era plecat la drum mereu și mama se purta și ca mama și ca tata ca să suplinească absența tatălui de acasă. Și atunci voi să intrați acolo în conflict cu energia masculină și cu energia feminină, să nu știți cine sunteți și să aveți acum un prilej foarte bun să vă descoperiți, pentru că Saturn în Pești vă va arăta în următoarea perioadă care este calea potrivită și drumul pe care trebuie să mergeți. Pe de altă parte, dacă sunteți despărțiți de fostul sau de fosta, poate apărea aici altcineva, să știți, care să vă facă să uitați complet de relația dinainte. Din nou, trecutul este foarte important, nu îl uităm, ci învățăm din el. Ne gândim la el, da? Înțelegem ce s-a întâmplat acolo, de ce nu au funcționat lucrurile pentru a fi fericiți în următoarea etapă din viața noastră. 9 de cupe vreau să văd ce arată. Luna. Nu vă este clar ce vă doriți, nu vă este clar către ce vă îndreptați. Sunteți ca un copil acum care știe doar că are nevoie de iubire și care
nu știe cărui loc îi aparține. Vă simțiți alienați cumva de lumea în care trăiți? Sau aveți o stare emoțională aparte astăzi? Sunteți voi mai emoțional și energia vă îndeamnă să fiți pragmatici și să vă limpeziți puțin mintea, pentru că este doar o stare de moment și din nou este hormonal. Din cauza stresului secretăm hormonii de stres, din cauza stresului ne dăm peste cap organismul la nivel de corp fizic, însă dacă ne găsim bucuria în sufletul nostru, suntem echilibrați și calibrați la nivel energetic. Visarea. S-ar putea unii dintre voi să vă conectați telepatic sau în vis, în planul astral, cu oamenii la care vă gândiți voi acum și să primiți răspunsuri acolo. Pentru alții dintre voi, văd aici o chestiune legată de copil sau de copilăria voastră. S-ar putea unii dintre voi să vă visați părinții, pentru că și cu părinții avem o relație, da? Chiar dacă nu este una ca și cu partenerul vostru, este tot o relație de iubire. Nodul nord poate însemna direcția, ați primit niște semne, un vis, ghidare, călăuzire de la eul vostru supraconștient către ce să vă îndreptați și ce să faceți. Și avem cavalerul de bâte. Aici v-am spus că energia este destul de sexuală astăzi sau să aveți așa ca o neliniște. Cavalerul acesta de bâte este o energie foarte rapidă, foarte iute, care vine așa impulsiv, simți deodată că ceva te înfurie sau că ceva nu este în regulă cu tine și nu știi unde să poziționeze acea trăire. Nu știi de unde îți vine. Unii dintre voi s-ar putea să fiți în relații și să întâlniți pe altcineva, să vă lovească săgeata lui Cupidon și să vă întrebați ce este asta. Deci există aici posibilitatea, chiar dacă sunteți căsătoriți, să cunoașteți pe cineva. Pe de altă parte, cei care sunteți singuri puteți cunoaște pe cineva, dar vedeți că sunteți împinși de această chakra de bază, de energie cumva sexuală. Să înțelegeți voi mai bine despre ce este vorba acolo, iar cei care sunteți separați, există un moment aici de reconectare la nivel telepatic între voi, dar care la bază are tot această trăire și este o trăire, să știți, de tip diavol. Nu este o iubire ca a cărții 6 de cupe, ci este una a obișnuinței. Ce știu eu cel mai bine? Pe cine cunosc eu cel mai bine pe lumea asta? 2 de cupe. Este rost de iubire aici, de îndrăgostit, vedeți? Este o zi în care s-ar putea să confundați iubirea cu partea sexuală sau este o zi în care neașteptat de nicăieri să apară iubirea vieții voastre, să știți. Pentru cei care sunteți căsătoriți, sunteți într-o relație stabilă aici. Văd că s-ar putea să mai aveți certuri, s-ar putea unul dintre voi să fie mai impulsiv, mai furios în această zi sau să fiți obosiți pentru că aveți copii, să vă simțiți unii dintre voi izolați, doar unul dintre voi să aibă grijă de casă, celălalt să fie plecat pe drumuri la serviciu și să fie un fel de confuzie aici, însă nu vă pierdeți cumpătul și încercați să vă mențineți starea de echilibru, pentru că ceea ce tot retrăiți, da, este turnul și amintirea. Retrăiesc în memoria mea ceva ce nu a funcționat sau în fiecare zi mă trezesc și viața este la fel. Doar noi o putem schimba, doar noi ne putem maturiza și ne putem schimba rutina și modul în care ne comportăm și în care vorbim și modul în care simțim și la ce vibrație ne aliniem. Puteți cunoaște pe cineva nou, puteți avea parte de iubire, puteți avea parte de sprijin, puteți avea parte de împăcare. Alții dintre voi s-ar putea să descoperiți aici că oamenii de care v-ați despărțit au început o relație cu altcineva și acest lucru să vă supere, să vă întristeze. Lucrurile sunt în acest moment așa cum trebuie să fie. Uite, a apărut pisica, numărul 4 și Scorpionul. Și am vorbit în citirea care urmează să apară despre numărul 4 și numărul 7. Veți vedea acolo de ce. O lipsă de interes este aici, o detașare, este ego, exact cum am spus, ca mine sau deloc, este un pic de plictiseală, este și intuiție, dar este și calm. Este și calm. Este și ideea despre
cum vreau eu. Deci în relațiile voastre, în sfera aceasta a relațiilor, s-ar putea să fiți un pic plictisiți sau furioși sau să aveți o stare proastă care să se reflecte în relațiile voastre. Să fiți cu băgare de seamă pentru că este doar o zi și trece. Oh, și din nou copiii. S-ar putea unii dintre voi să descoperiți că sunteți părinți sau bunici. Alții dintre voi s-ar putea să descoperiți o sarcină neașteptată. Pentru alții dintre voi este vorba despre copilăria voastră care v-a determinat comportamentul vostru din viața de adult. Alții dintre voi vreți să faceți ceva și vă limitați singuri, opriți singuri din a face lucrurile pe care le doriți. Pentru alții dintre voi aici este nevoie de atenție, de concentrare, să vă maturizați, să fiți serioși în tot ceea ce faceți, mai ales la nivel de relații. Are legătură din nou cu imaginația această zi și cu ruperea de planul concret. Ori Saturn vă întoarce și vă spune fii aici, fii prezent în viața ta, pentru că altfel lucrurile îți scapă de sub control și mâine te vei regăsi într-o situație care nu îți place. Aici avem semnele astrologice Taur, Leu, semnele fixe, Scorpion și Vărsător. Toate acestea vorbesc despre lucruri care se repetă în același fel și despre o ușoară rezistență la schimbare. Deci aveți acum ocazia să vă schimbați starea. Pentru alții dintre voi suspectați aici o sarcină sau copiii voștri au intrat în vreun bucluc. Veți rezolva și acest lucru. Este o sarcină care vă dă bătăi de cap. Poate fi ceva legat de partenerul vostru care este imatur și voi vă simțiți singuri, că țineți frâul vieții voastre de cuplu și ați obosit, dar partenerul vostru se poate maturiza. Bazmul, numărul 7. Am spus că am vorbit despre numărul 4 și numărul 7. Să credeți în imposibil. Tot ceea ce traversați în această zi nu este punctul final. Deci puteți trece dincolo de ideile pe care le aveți acum. O finalitate romantică. Puteți avea parte de iubire, puteți avea parte de sprijin din partea partenerilor sau de o împăcare cu omul la care vă gândiți voi. Pentru cei separați, ar putea ca oamenii la care vă gândiți voi acum să traverseze o etapă destul de imatură din viața voastră sau dacă vă refuză, nu vă caută, v-au blocat, este o atitudine copilăroasă, dar temporară, să știți, și prin acest lucru caută de fapt atenție. Până la urma urmei, lucrurile pentru unii dintre voi pot avea un deznodământ favorabil. Este vorba despre o alegere și vedeți cum am calul acesta alb aici. În cartea faetonului am unul alb și unul negru. Întunericul fără lumină nu poate exista. Lumina fără întuneric nu poate exista. Dacă vă simțiți necăjiți, veți vedea lumina, veți vedea o soluție în aceste zile, în această zi. La nivel de plan material, avem moartea, lumea, 4 de spade și 2 de cupe din nou. Unii dintre voi aveți relații la locul de muncă care au fost descoperite și pe care nu le mai puteți duce mai departe sau ați fost descoperiți și trebuie să dați explicații. Pentru alții dintre voi v-ați îndrăgostit la locul de muncă, uite, și nu știți ce să faceți pentru că nu puteți avansa, nu puteți înainta, este șeful, este șefa, nu știți cum să jonglați cu aceste trăiri. Pentru alții dintre voi aici, lumea spune că puteți încheia, vă puteți achita un credit sau niște datorii pe care înainte le aveați și simțeați că nu puteți duce la bun sfârșit aceste lucruri. Simțeați că sunteți prinși așa din toate părțile, că v-ați înrădăcinat într-o zonă a neputinței, dar uite că aceste cărți vă spun că nu este totul pierdut, ci că totul este ciclic și că aveți nevoie de puțină structură financiară, educație financiară, cum se spune în zilele acestea. Să înțelegeți că energia banilor este parte din noi și practic cea mai lungă relație în această viață este cu banii.
și este și cea mai complicată. Cea mai lungă relație. Nu cu soțul, nu cu soția, nu cu părinții, ci cu banii. 4 de spade spune că o perioadă de așteptare se termină, că puteți obține un răspuns, că puteți intra într-un parteneriat, că puteți obține un nou loc de muncă, dar la care să negociați mai bine. Se transformă o situație aici și veți simți bucurie. Poate cineva vă datorează bani pe care acum vi înapoiază pentru că ați așteptat foarte mult timp. Aceste cărți au un impact pozitiv în viața voastră aici. Ce spune lumea? 5 de bâte. Se termină un conflict, o stare de sufocare, o stare de neputință, o concurență, un conflict, o ceartă cu cineva, da? Poate v-ați certat pentru niște datorii, poate v-au venit niște facturi prea mari și așteptați niște răspunsuri de la autorități. Tot ce ține de conflict și concurență ia final în această zi. Poate lua final în această zi, mai corect spus. Pajul de cupe, peste 2 de cupe. Pentru unii dintre voi, copiii vă anunță că vor să se mute de acasă sau vor să se mute înapoi cu voi sau au nevoie de ajutorul vostru. Pentru alții dintre voi, primiți o veste bună care vă bucură și vă scoate din impas în zona financiară. 10 de cupe. Uite că până la urma urmei veți fi fericiți. Pe 4 de spade avem 10 de cupe. Toată așteptarea aceasta a avut un sens și îl veți înțelege fiecare dintre voi dedicat, conform situației în care vă regăsiți voi acum. Ușa către biblioteca akashică sau înregistrările akashice. Înregistrările akashice vorbesc despre subconștientul nostru în care este toată cunoașterea, alfa și omega, am mai spus, unde, uite, nu v-a fost ușor să pătrundeți, v-a fost teamă, din copilărie aveți aici o provocare. Sau dacă ai voștri copii au o provocare la nivel financiar, au preluat-o și ei de la voi și voi de la părinți și tot așa. Puteți încheia această karmă a banilor, puteți să vă eliberați de niște datorii, puteți să scăpați de niște dosare, puteți să scăpați de niște facturi vechi, de niște credite pe care le aveți. Despre asta este vorba aici. La nivel emoțional avem pajul de bâte, 4 de monede, faetonul și 8 de monede. Foarte interesant. Tot ceea ce vă nemulțumește în această zi sau în această perioadă poate fi înlăturat de acolo, dar dacă vă setați voi intenția, dacă vreți voi. Dacă voi nu vreți și rămâneți în gândurile pe care le aveți acum și în starea care v-a cuprins, nu veți rezolva mare lucru. Ideea este că aici cărțile vă spun următorul lucru. Poți înlătura această karmă, poți înlătura această stare de tristețe pe care o ai sau această stare de neputință sau poți ieși din această provocare cu ușurință, singur. Poți avea parte și de ajutorul celorlalți dacă îl ceri, dar te descurci foarte fain, foarte frumos chiar și tu singur. Există aici progres. La nivel medical s-ar putea să aveți o provocare care este cumva ereditară sau să aveți voi acum un tip de afecțiune care s-a mai regăsit în familia voastră, dar pe care o puteți duce pe picioare unii dintre voi sau pe care o puteți vindeca alții dintre voi. Depinde de cum vă raportați voi la energie și de cât de puternici la nivel energetic sunteți. Pentru alții dintre voi, copiii vă solicită ajutorul la nivel financiar sau la nivel de rutină, de viață, au nevoie de ajutorul vostru să stați poate cu nepoții. Pentru alții dintre voi primiți o veste bună, neașteptată, de la locul de muncă, despre o mărire pe care o așteptați și care întârzia să apară. Este bună energia. 4 de monede, ce spune aici. 6 de monede. Dacă ați fost strâmtorați în zona financiară și ați depins de cineva, să știți că există o cale prin care voi singuri puteți să ieșiți din asta. Cineva va depinde de voi. Cavalerul de cupe, vorbă bună, vești bune care vin aici către voi și la nivel medical, recuperare ușoară dacă ați avut vreo intervenție medicală, poate fi. Pentru alții dintre voi aveți grijă la rinichi, aveți grijă la răceli, la mucus. 3 de monede. Uite, la serviciu. Cineva vă cere ajutorul. Cineva care înainte nu v-a ascultat vă cere acum ajutorul. Pentru alții dintre voi ceva ce nu reușeați înainte veți reuși să faceți acum.
Iar faetonul are eremitul. Eremitul spune că vei culege roadele, că vei sta bine cu banii, că vei trage linie și concluzia va fi una fericită, sau că este momentul să te retragi dintr-un anume loc unde tu tot cauți ajutor, soliciți ajutor de la cineva și respectivul om ți le refuză. Te-a refuzat acest om, mergi mai departe, ți se închide ușa, intră pe fereastră. Lasă-l pe George să o facă. Foarte interesant. Nu lăsa în mâinile altcuiva ceea ce poți să faci tu singur. Unii dintre voi s-ar putea să vă simțiți necăjiți pentru că la nivel medical nu puteți face ceva și să aveți nevoie de ajutorul cuiva. Alții dintre voi văd că doriți să începeți o curățenie generală în casă. Pentru alții dintre voi este cam poezia lui Coșbuc. Voi așteptați și așteptați și George nu mai vine. Dacă așteptați ceva și vedeți că nu obțineți niciun rezultat, încercați să căutați în altă parte sau să schimbați ceva acolo, pentru că aveți o pistă, un drum, o cale pe care mergeți, care nu vă întoarce rezultatul atât de repede pe cum ați dori voi. Pentru alții dintre voi văd aici o discuție cu un contabil, trebuie să faceți niște schimbări la nivel financiar în viața voastră. Poate sunt aceste acte legislative, normative, nici nu știu cum se numesc, care vă dau bătăi de cap, dar veți rezolva. Este aici un specialist, trebuie să discutați cu un specialist și veți rezolva niște lucruri foarte importante. Talismanele. Uite, la nivel medical, o rețetă sau un rezultat că vă vindecați, sunteți aproape de vindecare, sunteți pe un drum bun, puteți să vă vindecați. Este un profesor universitar, conferențiar, cum sunt denumirile acum, sau un medic foarte bun, foarte priceput, care vă ajută să vă vindecați. Pentru alții dintre voi este important să luați o trimitere, să nu mai așteptați, pentru că așteptați și amânați o vizită la medic. Aici avem o măsurătoare. Este important să fiți în echilibru. Alții dintre voi să fiți atenți că sunteți deshidratați. Pentru alții dintre voi, atenție la alergii. Aveți o alergie pe care o puteți identifica. Aici avem profesor și pisica. Intuiția care vă ghidează. Intuiția voastră, vocea interioară este profesorul vostru, ghidul vostru. Și vă spune că luați lucrurile foarte în serios sau că v-ați aliniat la o vibrație a stresului care, știți cum este, vă duce în acțiuni, boală și așa mai departe. O măsurătoare. Cineva își măsoară cuvintele, cineva își anunță prezența în viața voastră, cineva vă caută și vă caută până vă găsește, își anunță prezența tumultos, să trăiești în momentul prezent. Uite aici coloana, șira, spinării, să aveți coloană vertebrală, să aveți încredere în voi, pentru că aveți ajutor din plan divin. Pentru alții dintre voi aveți de-a face cu o persoană care a fost fricoasă, a dat dovadă de lașitate, dar această persoană a învățat ceva în această perioadă, în ultima vreme, și a învățat cum este să fii singur sau cum este să faci totul de unul singur. Persoana aceasta, să știți că a avut parte de o judecată, de o trezire. Și uite că vibrația ei s-a schimbat, ceva se schimbă, veți avea parte de o bucurie, cineva vă face o bucurie. Aici avem lumea, o încheiere, o finalitate. Uite, lumea și delfinii, 2 de cupe. Aveți parte, trageți în viața voastră pe cineva care este suflet pereche. Avem copacul. Veți culege niște roade. Culegeți niște roade alături de un suflet pereche. Aveți ceva de învățat de aici. Alții dintre voi, atenție că sunteți aliniați la o vibrație joasă. Curățați-vă gândurile și câmpul. Parisul. Romantic. Cineva are sentimente romantice pentru tine. Uite, post-scriptum te iubesc. Cineva la care vă gândiți voi acum și sunteți conectați în alte planuri, are sentimente pentru voi. Vă iubește, să știți. Că vă spune, că nu vă spune, am întâlnit atâtea cazuri, are sentimente pentru voi. Scrie și șterge, intenționează să vă caute. Potențialul să o facă este atunci când vremea este ploioasă afară.
toamnă târzie, uite, pasărea Phoenix, atunci se poate schimba o situație pentru voi la nivel de iubire și avem inițiala K. Situația este ok, primiți o confirmare din partea Universului că veți depăși provocările. Pentru alții dintre voi, atenție la kilograme, pentru că nu sunteți atenți și kilogramele acelea vă spun ceva, nu vorbim despre aspectul fizic, ci vorbim despre faptul că ar trebui să țineți un regim, să aveți grijă la colesterol. Să mâncați, uite, pește, omega-3, hrană bună pentru corp. Eu vă mulțumesc tuturor, să aveți o zi minunată, să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!